Merge. Ia că dăm baterii pe asta. M-am gândit mai de mult, dar durează mult să-ți revii, știi care e faza când ești în zona asta, în starea asta de, nu știu cum să zic eu, anxietate mai mult, foarte puternică și bătăi de inimă. Agitate așa, cum nici nu știi când te iar se ridică, iar și cred că astea sunt atacuri de panică și cu o anxietate foarte ridicată. Da, văd că unde filmează asta? Văd că filmează. Ciudat. Ei, și te face să... Ia stai puțin. Te face să stai mai mult... Tot stai în pat, frate. Nu te poți ridica, n-ai putere, parcă n-ai încredere în viitor. Deci depresia se ocupă de trecut și anxietatea are probleme cu viitorul. Am înțeles, cam asta ar fi. Că depresia stai mult în trecut, stai mult în regrete. Stai mult în regrete acolo în depresie, știi? Tot gândurile dimineață erau alea, ce am făcut, știi? Atunci mai exact te desparți de cineva. Ce am făcut, de ce am făcut aia? Îți vin în chestii în cap acolo când nici nu... Trebuia uitate, frate, că nu te ajută cu nimic, știi? Trebuie uitate că nu te ajută cu nimic rahatul ăla, dar îți vin niște chestii care le-ai făcut în trecut și acum te atacă. Și mi-am venit acum, am avut un vis ceva cu un telefon care era la apă, ceva de genul ăsta, nici nu mai țin minte exact. Și să știi că m-am trezit dimineață și mi-am dat seama de gândurile care le am dimineața. Deci m-am venit, am fost atent la ce gânduri îmi vin. Băi, îți vin gânduri din astea care sunt împotriva ta. Deci m-am venit, tu ești într-o spirală. Într-o spirală de energie, de vibrație. Eu așa o văd. Cred că ești într-o spirală de vibrație. Cum am venit, tu ești pre o frecvență. Și frecvență de anxietate, frică, de viitor. E joasă, știi? E și un avantaj mare că când ești în stare de anxietate așa și de atacuri de panică, te face să stai cu tine. Te cheamă înăuntru așa, te cheamă înăuntru și stai mult cu tine și stai și stai. Uite, aseară am fost la sală și uite, mă uitam la asta că are forma unei țigări, în același timp are și aromă de tutun, tobacco și fix de tobacco și chiar pot să înlocuiesc, dar mi-e dor de țigară clasică, dar acum n-aș băga țigară clasică, că aș vrea să beau o cafea, să-mi iau o cafea, în același timp mi-e și, am scârba aia, nu mi-e lene, am să ies afară, știi? Parcă te trage să stai înăuntru, nu știu dacă poate ai trecut prin asta, te trage să stai în cuib, să stai în cuib, să nu cumva să ieși din cuib. Și aici e lupta interioară. Aseară am fost la sală și am mers pe bandă. A fost un chin. Bă, Doamne ferește ce chin a fost. Făceam chestii împotriva voinței mele. Poate că eram odihnit, eram obosit. Dar zona asta, când le ai pe astea, anxietatea asta și atacurile astea când sunt neregulate, bătăi de inimă alea, îți consumă foarte, foarte mult curent. Îți ia multă energie. Doar am mers pe bandă, am mers, cred că am mers vreo 2 km și un pic. Doar am mers, liniștit. Doamne ferește, a fost un moment în care altare îmi bătea inima și parcă alergasem la maraton și îmi venea și rău, așa cum am venit starea aia de rău, așa, parcă venea să leșin. Pur și simplu, doar mă chinuiam. Abia așteptam să mă pun în meditație, cum am venit, vezi, te cheamă. Te cheamă cumva la nivel de intuiție, știi? La nivel de intuiție. Te cheamă să stai cu tine, să stai în interior așa. Uite cum ai venit, dacă stau așa, nu? Mă, cât de bine. Vezi foarte serios.
Deci dacă stai în meditație, chiar e bine. Și ai văzut când ești bine și când ești agitat, n-ai chef să stai de meditație. Eu cred că asta e o chemare în interiorul tău. E o chemare. Vreau mai tărie pe asta. Aia îi dau așa cum este. Ia să luăm pe asta. Te cheamă în interiorul tău, știi? Da, ce rău e ăla. Ideea este că ai văzut că atunci când ești agitat, când ești bine, când ești pe hype, când faci bani, când faci chestii, când ești pe creativitate, pe producție, n-ai tu chef atunci să stai în meditație, ești agitat, ai treaba asta. Când ești în chestia asta trebuie să se calmează, nu mai ai chef de nimic și ți-am zis, cum stai în meditație, nu mai e o problemă. Poți să stai liniștit. Înțelegi? Parcă ai o chemare. Parcă te cheamă interiorul, parcă te cheamă divinul, parcă poate să aibă legătură. Și mi-a seama în dimineață că eram așa, la ce gânduri îmi vin în minte, știi? Îmi vin în minte gânduri de natura asta, de frecvență joasă, foarte joasă, vibrație joasă. Ce mă fac? Cum o să fac cu banii? Cripto a scăzut. Știi? Genul ăsta de... Acum, știi cum e? Îți vin treburile astea în cap, ce rezolv, frate? Nu rezolv nimic. Dacă stai și te gândești la ele. Problema este că nu scăpam de ele. Vorbesc foarte serios. Pur și simplu, parcă nu puteam scăpa de ele. Parcă, băi, e ca și cum eu m-am făcut, înțelegi? Aici o gaură neagră de vibrație, știi, joasă. Și tot trăgeam vibrații din astea. Și indiferent cât încercam, nu făceam față. Indiferent cât încercam să le opresc, nu făceam față. O chestie ca să resetezi. Nici nu știu care ar fi. Cred că ar fi somnul, să se duce un pic, să crește un pic vibrația, știi? Deci aseară când am încercat să merg la sală, știi? Adică pur și simplu făceam chestii împotriva firii mele, împotriva voinței mele, împotriva la ce vreau eu. Deci așa de rău, cum a venit, parcă eram chinuit pe banda aia. Abia așteptam să merg în meditație. Am pus o meditație. Dar ceva nou am pus. Nu prea mi-a plăcut. N-a fost pe gustul meu. M-am obișnuit cu meditația mea care aveam eu luni de zile, am pus-o pe aia, știi cum e? E ca la țigări. Fumezi. Chentop scurt, 10 ani de zile, sau hai să spune fumezi 6 luni de zile, după aia orice țigară care o mai bagi, e un chin, știi? Chiar dacă e bună țigara aia, e un chin, pentru că nu e ca aia ta. Nu e ca și clasica ta. Știi cum e? Și eram așa atent și nu puteam ieși să ies din bucla aia, știi? Uite, de exemplu, acum vrea să vină cineva pe la mine, să o ajut cu ceva pe ea. Dar n-am chef, frate. N-am chef. Recunosc, dar i-am zis să vină. Nu pot să las omul la greu. Trebuie să lipesc ceva. Niște papuci. Nu, cred că vrea să mă și vadă, cred că eu știu. Dar vrea să o ajut cu ceva. Dar... nu am chef să mai stau de vorbă cu cineva. N-am chef să vorbesc cu cineva. Aici e, să spunem, marea problemă, știi? De exemplu, ai vezi cum când ești bine și plin de încredere. Am mai făcut video, mă știu, mă uit așa la mine. Dar mă observ pe mine cum sunt. Fiind acum 100% real, știi? Uite, mă uit la mine cum stau așa, știi? O poziție de închis așa în mine. O poziție, un om așa blocat. Un om care în zona asta, pe când de obicei când mai fac video, mai stau așa, știi? Și când stau așa acum, parcă mă simt foarte inconfortabil, vezi? Și acum de așa mă simt bine, parcă vreau să stau în siguranță, în eu, în mine, așa, exact așa mă simt cea mai bună poziție.
Și ți-am zis, aseară când am făcut, abia așteptam după treaba asta cu sala, știi? După sala, dar n-am făcut cine știe ce sală. Am făcut banda aia. Abia așteptam să mă duc la meditație, stau acolo eu cu mine în întuneric, este undeva o clasă. Unde nu prea stă lumea înăuntru. Și nu prea stă lumea înăuntru și acolo îmi pun ceva și stau în meditație și am stat un sfert de oră. Dar după ce închid filmarea, am să stau în meditație, tot așa, un sfert de oră, după care mă o să-mi iau o cafea. Pur și simplu cafea, nici n-am zis să o iau, știi? Că n-am motive să fac ceva. E nasol că e foarte ușor de judecat un om. Vezi? Când el e în starea aia lui de jos, stai și... Asta e nasol. Când e în starea aia joasă de tot și stai și îl bați la cap și îl nenorocești cu sfaturile tale că ia și fă ceva, omul ăla are alte probleme de altă natură care trebuie înțeles mai bine decât să îi dai tu sfaturi. Știi? Nu faci nimic, nu aia, poate omul nu poate, frate, are o problemă în care numai el o știe. Văd că nu ești capabil, frate. Parcă eu trompă ți-o spun, parcă îți trage toată energia din tine, nu ai hype-ul ăla, nu ai nebunia aia. Mă gândesc că e doar un episod acum, am citit un pic pe internet, ce înseamnă noaptea neagră a sufletului. Tot auzeam de noaptea neagră a sufletului. Noaptea neagră a sufletului se rezume, exact ce trăiesc eu acum, dacă ar fi să o iei. Eu am crezut că e doar o noapte, frate. Pe bune. Eu am crezut că e doar o noapte treaba asta. Am crezut prin noaptea aia neagră a sufletului. Nu, e vorba ori de luni de zile, ori de ani de zile, când stai și nu mai știi cine ești, îți pui întrebări despre viață, despre existența ta. Acum îmi pun eu acum, oare care e scopul meu, oare cine sunt, oare care e treaba, oare care e adevărul? Și parcă cumva, când am început să-mi pun întrebările astea, parcă cumva m-a tras și viața în zona asta, știi? Oare nu e bine să nu ți le pui? Stai și te gândești, am oameni pe care îi cunosc care nu interesează deloc, nici nu vor să audă, nici nu dau doi bani pe treaba asta și care dacă se simt un pic rău, beau o berică, băieții, fac un copil, știi? Beau o bericioaică, mai beau o tărie din aia, pe bune o vezi, mai beau o tărie și o duc așa, știi? Cumva, deci mereu într-o stare, să spunem, aproape bună. Adică nu au stări din astea, din întrebări, din astea filozofice, de... Se căsătoresc repede, sau căsători repede, cineva acum a făcut copil, imediat, a stat cu o fată, o persoană, o femeie, a stat cu ea, s-a stat puțin cu ea în casă și a și făcut copil, înainte să căsătorească. Adică n-ai când să-ți mai pui întrebări când ești acolo despre existență, despre ce se întâmplă cu noi, despre cine suntem noi și nici nu-i interesează. Și sunt mulți pe care îi cunosc care nu-i interesează treaba asta. În același timp să știi că și viață, ei n-au trăit momente din astea în care să-și pună întrebări, știi? N-au trăit, adică cel puțin nu că n-au trăit. Nu interesează. Mai bea o berică, se mai ia cu unul, se mai ia cu altul, au ritualul lor în care să nu se ajungă la întrebări de genul ăsta. Poate nu au conștiința destul de ridicată încât să nu intereseze, știi? Dar dacă e să iau așa, nu i-am văzut așa de, nu știu, de necăjiți din astea, nu știu, ești în starea asta de doubt, știi? Ești foarte doubt, cum spun eu, de neîncredere. Suspicios, cred, nu? Nu știu cum se spune. Ce mă nasol este frica zilei de mâine, știi? E nesiguranța asta, e o stare care te mănâncă și te roade pe interior. Când vezi că rapid s-au încheiat toate treburile, știi? Foarte rapid s-au încheiat treburile la mine. Tot ce mă ocupam eu. Mamă, ce bine ar fi să mai
am și eu măcar o zi din aia în care să mă simt plin de energie. Mă, mi-ar plăcea, nu știu. Problema este că nu că nu ai energia, simți în zona inimii că îți pulsează foarte, foarte tare. Bă, foarte tare. Atât de tare parcă te zăpăcești așa. Uite, vezi, fix aici simți o presiune, o apăsare foarte mare în zona inimii. Dau de exemplu, știu pe o fată care n-a trăit niciodată treburi din astea. O cunosc, ne cunoaștem. Dar ea nici n-a stat vreodată. Știu că a fost o perioadă în care a stat singură, știi, a fost singură. Ea nu poate, fugi repede, e frică de singurătate, știi, nu poate să stea singură. Înțelegi, nu are, nici nu dă voie toată treaba asta, nu e nicio problemă chestia asta. A fost singură, fără relații și a căutat continuu până a găsit, adică imediat n-a stat. Știi, nu, ea a ieșit într-o relație mai greoaie, a ieșit dintr-o relație lungă și greoaie, după care ea n-a stat pe loc. Repede, s-a dus repede în altă relație ca să nu stea în zona aia singură. Și n-ai când să simți ceva, știi? N-ai când să-ți dai seama, n-ai când să realizezi cu adevărat. N-ai când să realizezi cu adevărat ce se întâmplă cu tine, care-i treaba cu tine. Că te duci într-o altă relație, că atunci apar întrebările când ești în starea aia, știi? Pentru că ești în căutări din astea, alte căutări, poate de inside. Dacă e bine sau nu e bine să intri într-o relație în alta, habar n-am. Nu sunt guru. Dar din ce am văzut pe alții care recomandau, nu recomandau chestia asta, știi? Nu recomandau treaba asta de a te zbura într-o relație în alta, știi? Chiar nu vreau să recomand treaba asta. Cum ar veni, stai un pic cu tine vreo 2-3 ani. Și eu când am ieșit, am stat cu mine, dar nu prea am stat cu mine, știi? Au apărut tot felul de persoane cu vibrații de același nivel. Asta e nasol atunci. Dar nu se separă o femeie împăcată cu ea și bine, și tu ești într-o depresie continuă. Tu ești într-o stare de neîncredere, de parcă ești așa disperat, știi, te simți needy. Cine stă cu un om din asta? Dar în schimb, am prins atunci, în perioada aia, cu ce am avut de-a face, numai persoane de vibrație joasă. Vibrații extrem de joase, care trăiau aceleași chestii care le trăiam și eu, despărțiri și bagaje emoționale, și care s-au întâlnit doi oameni, practic, să-și împărtășească căcatul ăsta, știi? Chestia asta cu ce s-a întâmplat. Vibrații foarte joasă și chin și discuții joase, așa. Mult alcool la mijloc, tot așa. Nu din partea mea, din partea lor. Cu alcoolul. Adică n-am crescut vibrația, n-am mai auzit de ele, din zona aia. De obicei când eram, după aia mă mai chema, hai mai vii pe la mine, hai mai vii pe la mine. Asta știi că după aia, după ce mi-am revenit, după ce m-am dus în sus, cu ce fac eu, m-am dus, m-am simțit din ce mai bine, din ce în ce mai bine, parcă nici n-am mai auzit de persoanele alea. N-am mai auzit deloc, pur și simplu, dar nici nu m-am mai interesat. N-am mai auzit deloc. Și nici vreau să mai aud de persoanele alea. Absolut niciodată. Erau vibrații atât de joase, încât simțeam în casă când intram, știi, la ele. De exemplu, era o fată care intra în casă și avea că am un mesaj. Deci intrai în casă la ea și simțeai o vibrație joasă, așa, o apăsare. Asta simțeai. Ce vină avea omul, așa era ea, nu era problema. A trecut și prin probleme și din astea. Ideea este că, din punctul meu de vedere, cred că trebuie să-l lași pe omul ăla, ce puțin cred eu așa, să-l lași pe omul ăla să-și trăiască stările alea, nu trebuie să mergi tu
să-l asculți, să-l susții, să profiți de el, că asta am făcut și am profitat și eu de situație, ceea ce mi-a părut foarte rău după aia, că de fiecare dată când plecam de la ea, aveam o stare de căcat, o stare de joasă, îmi venea să plâng, asta era faza. Și mă ținea starea atât de jos, cea mai joasă treabă. Pentru că tu preiei de acolo, din karma ei, din energia ei, din starea ei. Și mă ținea cam câte 7-8 zile, cam așa, o stare joasă, de plâns, de lacrimi, de parcă nu mai reveneam, parcă nu eram bun de nimic. Pansamentele astea nu sunt bune, cred eu. Pentru că prin pansamente de joasă speță, știi? De energie joasă, tu nu vrei acolo, tu vrei să te repari, tu vrei să fii bine. Tu practic când o să te duci să te repari, să mergi în sus, tu mergi mai adânc, mai jos, mai jos, mai jos, știi? Asta e un minus mare. Da, fumez și eu la greu, văd. E de 8 mg, știi, lichidul pe ăsta. 8 mg de nicotină și slab și poți să vapezi mult, poți să tragi mult. Dacă aveam de 16 mg sau de 20 mg, nu mai dai așa. Îi dai 2-3 pufalete și după aia mai stai. E faza asta, când vine situația asta, parcă nu-ți mai pasă de nimic, știi? Nu te mai gândești la nimic așa, doar surviving. În rest, așa, nu prea să mai pasă de nimic, frate. Dacă mă înțelegi ce spun aici. Nu prea te mai interesează mare șmecherie. Ce se întâmplă, ce face. Nu mai ai chef să mai auzi bârfe. Nu mai ai chef să mai auzi tot felul de chestii. Ce face ăla, ce face ăla. Nu te mai interesează ce mașini sunt nu știu pe unde. Singurul tău scop este să-ți revii. Să fii bine cât de cât în siguranță. Este o chestie care se naște în tine. Ai baza asta de a fi în siguranță financiară. Să ai unde să dormi. Să ai cât de cât. La mâncare te descurci, nu e asta. Dar unde dormi, unde stai, asta e o grijă foarte mare. Aici aia trebuie rezolvată neapărat. Când se rezolvă aia, e viața un pic mai simplă, ce puțin ai mai trecut un nivel, nu te mai gândești acolo. Și de-aia ți-am spus că eu o văd ca un avantaj zona asta de anxietate foarte, foarte puternică și atac de panică foarte puternic, încât te cheamă mult înăuntru, știi? Și meditația nu mai este un chin, e o plăcere. Stai în ea așa, în plăcere. Îi curge. Nici nu știi când trece timpul. Ai văzut atunci când ești bine, când ești în bani, când ești să produci, când ești agitat. De greu trece timpul. Nu știu dacă poate ai încercat treaba asta, să stai în meditație tu când ești bine, când ești bine tu, ca om așa. Să stai în meditație, tot e un chin. Parcă nu te lasă, parcă abia îți trece timpul foarte greu acolo. Îți zboară tot felul de gânduri. Ei, dar dacă stai acum, parcă nu-ți mai stă gândul așa. Parcă curge mai lin. Parcă... Uite, stau acum și mă gândesc. Stau acum și stau așa. Uite, că n-ai niciun gând. Parcă n-ai niciun gând, pentru că nu-ți mai stă gândul, nu-ți mai stă capul la treaba aia, nu te mai interesează nimic, știi? Aici e faza. Nimic nu te mai interesează. Nu mai e poftă de nimic. Asta e. Dacă aveam un apartament, eu știu, sau o locuință, poate mi-era mai ușor, știi? Așa stând în chirie, parcă, pic mai greu când nu produci, când nu ai aia. Treaba este că mi-mi place să fac tot felul de chestii de ale mele, să fiu creativ, am fost la muncă, m-am încercat pe acolo, a fost treaba cum a fost. Și faza, salariul acolo era 20 de milioane, știi, mă dea 20 de milioane pe lună. Bă, nu era mult, pe bune mă vezi acum. Era destul de puțin. 20 de milioane pe lună și chiria mea e 20 de milioane. Era surviving mode și nici n-ai idee ce chin era și ce sclăvie. Sclăvie maximă la o fabrică. Am stat vreo lună jumate. Era o sclăvie maximă și numai că sclăvie, dar nu era respect, frate. Nu mă respectau unii oameni acolo, știi, ca și om așa,
Să mă respecti, nu mă jignești. Mă jignești în halul ăsta și m-a jignit de câteva ori și după aia am sărit la atac. Am sărit tare, știi, foarte. N-am știut că poate să ajungă în halul ăla. Erau foarte mulți oameni și nu am bătut, dar eram într-un mod atât de periculos încât, bă, nimeni nu s-a băgat acolo. Am făcut foarte urât. Prea mă jignești, frate, dar mă face toate felurile degeaba. Nu niciodată. Eu am spus pe nume, dar el nu spunea pe nume. Și am dat seama că el se cădea șeful meu. Hai seama că am sărit. Nu mai puteam, frate, dar mă duc până în pânzele albe dacă știu că am dreptate. Atât de frumos ți-am vorbit până acum și tu acum mă jignești. Bun, și am sărit la atac și normal că era greu să mai stau pe acolo eu, știu, să mai lucrez pe acolo. Era destul de greu să mai lucrez eu pe acolo. Pentru că deja a început așa o... Știi cum e, nu dai noroc cu lumea aia, te simte cumva, înțelegi tu. Era un stres deja și a trebuit să-mi dau demisia și după aia am construit eu ceva pentru mine. Și ușor, ușor am mers din ce în ce mai sus și după aia am trăit din aia, am făcut așa și acum a căzut treaba aia și a căzut tot ce am făcut eu. Tot ce aveam eu. Asta e un minus a fost pentru mine. Un minus. A fost așa o stare care mi-a adus toate treburile astea, așa trebuie să fie. Că se spune că atunci când te duci din 4D în 5D, se spune că cred că eu sunt în 4D, când e lupta cea mare, când e asta, când e totul se dărâmă în viața ta, totul pierzi tot. Când ești în 4D, pierzi foarte mult, ești într-o stare din asta în care nu știi pe ce direcție să o iei, nu știi ce se întâmplă cu tine. Durere, anxietate foarte, foarte mare, asta e destul de dureros. Nu mai ai hype-ul ăla, știi? Nu mai ai energia aia ta, nu mai ești tu omul ăla. Ce puțin așa mă simt eu acum. Ești într-o stare așa lentă. Cumva joasă, eu știu, habar n-am dacă e joasă. Doar dacă s-a rezolvat treaba cu banii, știi? Să am banii de bază, chirie măcar, chirie și ce mai am pe aici, n-ar mai fi neapărat o mare problemă, pentru că cu mâncare și cu asta mă descurc și aș lua un avantaj. Aș slăbi mai mult, știi? Că așa vreau să mă duc să mai slăbesc. Aș slăbi eu mai mult, n-ar fi rău. Dar așa... Stai așa și te gândești, oare e bine să nu vorbești despre asta, ce mai bine să nu vorbești, treaba este că aș vrea să fac orice, numai același timp nu pot, parcă nu mă atrage, parcă totul e un chin. Încă în depresie, vorbeam foarte mult despre trecut, foarte mult, îmi plăcea să vorbesc foarte mult despre trecut. Acum, în zona asta, trecutul nici nu mă interesează. Deloc. Acum te interesează foarte mult chiar viitorul sau momentul prezent. Când ești în starea asta, trăiești foarte mult chiar acum. Și viitorul, îți vin gânduri din viitor, știi? Ce te faci, ce o să faci acolo, cum o să faci, cum o să rezolvi. Parcă îți vine să amâni tot, să arunci tot. Așa îți vine, parcă să te duci undeva, să stai într-o colivie undeva. Și acolo să se le rezolvi. Stai cu tine. Până să ies toți demonii, eu știu. Bă, mă duc să-mi iau o cafea ceva, să mă ies un pic afară din casă, de să mă să pornesc mașina, să văd dacă face ea la fel, aceeași fază. Mă gândesc. Face aceeași fază, îți dai seama. E încă o picătură chinezească care nu mă lasă, știi? Treaba cu mașina. Nu mă las. Nu știu ce o să fac. Ce mai bine ar fi din cazul să te gândești. Poate nu? Aia e.